ruptura cea mai dificilă a fost să trec de la statutul de angajat la statutul de antreprenor, unde încă lucrez. Eram împreună cu un prieten, pictor, noi am zis, bă, noi facem tablouri, că o să vindem tablouri. Și n-am văzut niciun tablou. Când am început, tâmplarul cu radio a venit că în acea magazie aveam doar un radio fabricat în același an cu mine, adică 78, și un butoi cu varză. Corectitudine, e un singur cuvânt. Să fii corect cu tine și corect cu cei din jurul tău. E cel mai greu asta. Ce e cel mai greu să fii corect. Cred că e cel mai înjurat tâmplar din România. Am foarte mult hate primesc, dar niciodată în față. Lumea nu cred că înțelege cât de minunat e să respiri. Lumea nu înțelege cât de minunat e să poți merge, să vezi, să atingi, să miroși. Toate lucrurile astea coroborate așa dau ființa umană care este minunată. Nu putem deveni ceea ce vrem să fim rămânând ceea ce suntem. Bine v-am găsit la un nou episod al podcastului Viața în culori by Lifecare. Sunt Florentina Opriș, gazda voastră, și mă bucur că astăzi abordăm o temă de interes general, când visele prind viață. Puterea visului într-o lume în care stabilitatea financiară pare să fie prioritatea principală, mulți dintre noi renunță la visurile noastre, alergând siguranța unui loc de muncă convențional. Dar ce se întâmplă când pasiunea devine mai puternică decât rutina? Când vocația își cere dreptul și ne îndeamnă să facem schimbări radicale? Astăzi explorăm curajul de a renunța la confortul unui job stabil pentru a urma un drum necunoscut, dar plin de satisfacții. Vom vorbi despre ce înseamnă să-ți regăsești adevărata chemare, să ai încredere în instinctele tale și să transformi o simplă idee într-un brand internațional. Îl avem alături de noi pe Laurențiu Radu, cunoscut și ca Tâmplarul cu radio. Un om care a demonstrat că visurile pot deveni realitate atunci când crezi în ele și muncești pentru ele. După 10 ani petrecuți într-o companie de pază, unde a avansat de la agent de securitate la director executiv, Laurențiu a simțit că drumul său nu era acela. A decis să-și urmeze pasiunea pentru arta lemnului și a rășinii, iar în plină pandemie a lansat un proiect de suflet, unul care avea să-i schimbe viața. Astăzi, produsele sale handmade sunt certificate de statul elvețian, iar afacerea sa a devenit un exemplu de succes. Vom vorbi despre drumul său de la incertitudine la împlinire, despre provocările unui business creat din pasiune și despre ce înseamnă să pui suflet în fiecare lucru pe care îl creezi. Fie că îți dorești să începi propriul tău proiect, să ai curajul să faci o schimbare sau pur și simplu cauți inspirație pentru a-ți urma visul, acest episod îți oferă o poveste autentică și sfaturi valoroase pentru transformare și succes. Alăturați-vă conversației și haideți să descoperim împreună puterea visului. Bine ai venit, Laurențiu! Bine te-am găsit, Florentina! Sunt tare bucuroasă, astăzi vorbim despre pasiune, despre determinare și despre a-ți găsi oarecum calea. Cum a fost trecerea de la munca aceea de pază, în care practic nu prea faci mare lucru handmade, Da. cu lucrul foarte riguros așa, pentru că să faci obiectele pe care tu le faci, trebuie să pui și multă atenție, dar și mult suflet și e foarte migălos. Cum a fost? Cred că mai bine spus ar fi cum a fost să trec de la un lucru pe care îl făceam doar pentru partea financiară și de a ajunge să faci ceva care îți place cu adevărat. Pentru că lucrurile astea le fac de mult timp, doar că niciodată public. Și mi-am făcut diferite lucruri în casă, toți prietenii, băi, lucruri extraordinare, până când în pandemie, într-adevăr, atunci am început, iar ruptura cea mai dificilă a fost să trec de la statutul de angajat la statutul de antreprenor, unde încă lucrez la 5 ani de zile de la startup, să zic așa, încă lucrez, dar înconjurat de oameni frumoși care mă ghidează pas cu pas, fiind și un domeniu care nu poate fi scalat, adică este dificil să scalezi artă, nu se poate. Eu obiectele le fac mai mult obiecte de artă funcționale care, nu știu, în care fiecare client al meu se regăsește și cred că abilitatea numărul 1 este aceea de a aduce din lumea viselor în lumea reală, din ceea ce ei se gândesc în lumea reală acele obiecte, că sunt mese, ceasuri.
Laurențiu, ce înțeleg eu în prima fază de la tine, că tu de fapt aveai pasiunea pentru creație, doar că te complăceai într-un mediu în care nu-ți plăcea? Cred că fiecare dintre noi ne naștem cu diferite abilități, pasiuni, să le spunem, doar că de cele mai multe ori nu ne urmăm chemarea și de asta mergem poate la un doctor stomatolog, spunem că are chemare, are, ca și în preoție chiar, spunem un preot cu har, deoarece eu cred că face ceea ce îi place. Același lucru și în cazul meu, făceam un lucru care mi-a aducea doar satisfacție financiară, nu și sufletească și niciodată nu m-am simțit împlinit, cum mă simt acum făcând ceea ce îmi place. Când a fost momentul sau cum a fost momentul acela când ai făcut schimbarea aceasta radicală? A determinat ceva schimbarea? A fost în urmă cu 10 ani, practic, schimbarea a început, odată cu nașul meu, care era și cel mai bun prieten al meu, s-a prăpădit într-un accident de mașină, băiatul lui mic a rămas secționare complicat, să zic așa, și a fost așa, ca un switch, mi-am dat seama cât de fragilă poate fi viața și practic ne trezim destul de târziu de cele mai multe ori și spui că nu mai ai timp. Dar nu, a fost timp și e timp și consider că abia sunt la început. Abia am început să fac ceea ce îmi place. Am strâns în jurul meu o echipă frumoasă și asta contează cel mai mult. Deci oamenii cu care lucrez acum, de la colaborator până la persoanele care vin regulat ca la un job la mine, mie nu-mi place să spun că sunt angajați, sunt colegi cu mine și e frumos, e bine, e la mine e un loc așa cum nu am găsit eu la toți angajatorii mei de până acum. Știi? Lucrurile care mie nu mi-au plăcut, nu le-am pus în practică și am făcut tot posibilul ca cel ce lucrează cu mine să aibă acel confort. E nevoie și de confort. Se spune că atmosfera în care îți desfășori activitatea e cea care te duce la progres sau nu? Este. Deci tu ai încercat să creezi o atmosferă exact. Și de progres. Până la urmă să copiezi tipare, că și astea sunt... Am văzut business-uri care merg, am cunoscut chiar pe Cristian, pe care l-am cunoscut și mi-a arătat cum a făcut. Și eram așa, am fost ca un burete să absorb tot, fiecare cuvânt pe care îl spune, știi? Și e minunat că poți suna un om ca și Cristian să pot să-l sun oricum și știu că mă ajută. Și mai sunt și altele persoane, dar pe el fiind aici Life Care, da, e frumos. Și se schimbă și vibrația, adică există o vorbă care spune că spune cu cine umbli să spun cine ești. Înainte umblam cu altfel de persoane, cu altfel de vibrație, altfel de energie. Și tu crezi că vibrația oamenilor este importantă? 100%. Și tu pui vibrație în ceea ce muncești? Absolut. Energie și vibrație și cine înțelege, cine nu înțelege. Sau cine simte vibrația pe care ai pus-o că sau se simte și la masa asta, dacă o atingi așa, simți... Vorbești cu lemnul? Se spune că lemnul este cel care în continuare trăiește și lucrează chiar dacă el este într-o formă cum e o masă. E un fel de exacerbare a sentimentelor, să zic așa, vis-a-vis de lemn, dar eu vorbesc cu lemnul. Nu pot să zic mai mult, că poate chemăm o altă mașină să mă ia de aici, dacă nu toată lumea poate înțelege. Nu este cazul. Cazul este să înțeleagă cei care ne urmăresc acum că atunci când faci cu pasiune ceva, pui pasiune în lucrul acela, iar lucrul acela vibrează energie. Cred că contează foarte mult ce urmărești. Dacă urmărești, acum vă spun din punctul meu de vedere, atât timp cât am urmărit partea financiară, n-am avut niciodată bani. În momentul în care n-am mai urmărit partea financiară și m-am îndreptat către detaliu, către obiectul în sine pe care îl cream și am încercat să-i dau viață, să-l fac cât mai... cum pot eu, să-mi placă mie cât mai mult înainte de toate, atunci au venit și banii. Deci depinde către ce spui focusul, cred că asta contează. Eu cred că atunci când focusul tău este pus în a construi ceva, în a oferi ceva, universul te răsplătește. Și Absolut. Răsplata este mult mai mare decât cea pe care o ceri tu la un moment dat că ți se cuvine. Și visul trebuie să visezi. Adică dacă nu visezi, eu cred că lucrurile nu se întâmplă. Să visezi mai sus decât poate cineva te-a învățat că se poate.
Așa ai făcut tu? Ai întotdeauna. visat? Și acum următorul meu vis este un magazin mai mare ca Ikea. Adică îl vizualizezi Îl vizualizez, deja? îl văd. Templarul cu radio TCR, ca să fie TCR, să fie internațional, dar acolo, în zona aia mă duc. Și l-am cunoscut până și pe domnul Dan Șucu, la fel. Eu când l-am cunoscut prima oară, avea ca o aura pe care o avea, l-am văzut ca un înger, așa, știi? Pare ciudat. Dar l-am cunoscut și avea foarte mișto. Oameni foarte frumoși, asta contează cel mai mult. Să stai tot timpul în preajma oamenilor puternici și vibranți, nu? Și vibranți, asta e că e un om vibrant, nu era vorba de bani, nu era... Ce era de energia pe care o degaja. Exact. Când l-am cunoscut pe Cristian, l-am văzut ca un posibil investitor în primă fază. El mă vedea ca un prieten, eu ca un investitor. Bine, am zis ulterior, băi Cristian, te-am văzut așa. Și el, cum mi-a zis? Că mi-a zis foarte frumos așa când mi-a zis. Tu nu aveai nevoie de un investitor, tu aveai nevoie de cineva care să... care să te trezească energia și lui, nu? Da. Și ușor m-am debarasat așa de tot ceea ce mă trăgea în jos și lucrurile evoluează, dar de la sine, adică Ce te trăgea în jos? Energia oamenilor? Și lucrurile pe care le făceam, anturajele, ceea ce consumam, până și ce mănânci influențează starea pe care o ai tu. Ți-ai schimbat și modul de a te alimenta? Absolut. Acum ai o alimentație mai bună, încerc să o îmbunătățesc, dar renunț la carnea grea, m-am axat mult pe neut, adică humus, fasole, știu eu. Asta se simte și în vibrația oamenilor. Absolut, atunci când ei mănâncă un anume aliment, îi vezi. De asta pe vârful omului nu o să găsești pe nimeni care face mici grătari, știi? O să stau în Sinaie, stau jos, acolo găsești alți oameni. Care se duc pentru energie. Ai spus mai devreme despre Tâmplarul cu radio. De unde a plecat și ce semnifică asta? Tâmplarul cu radio, atunci când am pornit, aveam o magazie, practic, o cămăruță de 3x4 și m-am gândit să fie scris greșit, pentru că am văzut că e articulat și e pus Tâmplarul, eu mă numesc Tâmplarul. Și chiar așa, l-am și înregistrat la OSIM, sunt marca înregistrată OSIM și așa mai departe. Dar l-am pus Tâmplarul cu radio pentru că sunt acel tâmplar, Tâmplarul cu radio. De ce Tâmplarul cu radio? Tâmplarul cu radio este cel ce transmite, să spunem radio, vine de la a transmite emoție și așa mai departe, dar în realitate, când am început, Tâmplarul cu radio a venit că în acea magazie aveam doar un radio fabricat în același an cu mine, adică 78, și un butoi cu varză. Drept urmare, nu puteam să spun Tâmplarul cu varză, am ales Tâmplarul cu radio, orice tâmplar are în atelier un mic radio la care ascultă și de acolo a venit Tâmplarul cu radio, care încă o dată se transformă în TCR acum. Internațional e greu să spui, explici noi. Am început chiar acum, am unele comenzi din America și nu pot să-i spun The Carpenter with Radio, că n-are nicio relevanță. Da, nimic. Așa, TCR sună bine, e ceva, wow, ce e. Și așa, dacă ei caută povestea, vor găsi povestea cum începe. O poveste foarte frumoasă, gândindu-mă acum că în copilărie toți aveam un radio acasă și ne bucuram să auzim ce se transmite acolo. Tu spui că prin ideea asta vrei să transmiți oamenilor că orice vis este posibil și orice switch este posibil. Orice. Dă orice... și înspre bine și înspre rău? Înspre bine, întotdeauna. Nu ne gândim la spre rău. Întotdeauna spre bine. Tot cel mai ușor. Ai fost atât de optimist? Nu. Eu vin și după o perioadă foarte lungă. E greu de explicat în acea perioadă în ce anturaje și ce se întâmpla acolo. E dificil. E foarte dificil. Nu e vorba aici de asumare, de ce zice lumea sau... Pur și simplu... eu cred că tu ca om ești ceea ce consumi. Punct. Atât. Deci, ești ceea ce consumi și fizic, dar și emoțional, și emoțional, la cei și din fizic, jurul tău. Și tu ca om ești un cumul? Un cumul sau nu. Tu ca om ești tu atunci când nu te vede nimeni. Nu știu dacă... Știi? Când nu te vede nimeni, aia te definește pe tine ceea ce faci tu când nu te vede nimeni. Adică dacă ori citești o carte, ori faci, ori alte lucruri. Iar pe tine când nu te vede nimeni, ce faci? Am început, îmi place să citesc în ultima perioadă. Stau cu copii, am 2 copii. Cred că cea mai mare plăcere e să poți ieși în parc, să atingi un copac. Dar n-ai cum să explici asta oamenilor, că e minunat să poți să
calci desculți în iarbă. Nici ție nu putea să-ți explice nimeni acum ceva ani. Cred că dacă am câțiva ani de zile eram vinovat. Și gata, nu era. Eram pe violență, clar. Eram în zona aia de negare și de... Foarte interesant, de la latura aceea de negare și de oarecum de violență, ai trecut la ceva atât de fin și de subtil și ai trecut în primul rând creând obiecte mici, de la tocătoare. Exact cu asta am început cu tocătoare, da. De unde e ideea de a face tocătoare? Oamenii au fost cei care m-au ghidat. Acum am strâns o comunitate destul de mare, peste 500.000 de români care mă urmăresc. M-am plecat acum pe toate platformele de socializare, dar văzând că erau foarte... Nu înțelegeam de ce sunt apreciate. Acum, odată cu felul că afacerea a început să meargă bine, nici oamenii nu mai sunt la fel. Că atunci se identificau cu mine, ca munceam, eram muncitor, ca ei. Acum mă văd, cu toate că am rămas același om, adică nu s-a schimbat nimic. Doar că, Acum ți-ai pus forța în a clădi lucruri extraordinare și obiecte oarecum unicat? Acum am învățat încep să învăț, de fapt, că n-am învățat ce înseamnă la business. Că eram prima oară, eu spun sincer, am fost și la Imperiul Leilor. Când am ajuns la Imperiul Leilor, m-a întrebat ce la plan de afaceri. Ai un plan de afaceri? M-a sunat un prieten. Băi, ăsta îmi cere plan de afaceri aici. Nu știu, frate, ce e ăla? Că nu mă lovisem de treaba asta. Care? Cum să devii scalabil? Cum să... Nu înțelegeam nimic. Absolut nimic. Tu înțelegeai că ți-ai transformat un vis în realitate. Eu asta, și că el prinde contur. Da. Eu vedeam, viziunea o aveam, dar nu știam să o pun și încă nu știu. Încă lucrez la o aduce din zona asta ezotericului, dacă vrei, în lumea reală așa. Cum a evoluat cumva business-ul tău de la cele tocătoare în a face obiecte? Sincer, n-am o explicație logică. Ți-a venit așa într-o dimineață? Universul le-a așezat, da. Și acum am plătit contribuții, am plătit luna trecută, a fost o lună mai proastă, ianuarie, salarii și așa mai departe. Și rămăsesem, și astăzi a venit cineva dimineața la mine, nu pot să spun pentru cine, vreau ceva și mi-a pus un tank de bani pe masă. Adică așa lucrează câteodată. Deci nu mai aveam nici să dă benzină. Dar nu poți să explici cum lucrează universul. Trebuie să ai încredere în proces, cred că doar asta. Să ai încredere că lucrurile se întâmplă bine. Adică dacă n-ai încredere, nici nu poți să faci nimic. Se spune că, da, dacă ai încredere în tine și în ceea ce ai tu de spus pe pământul ăsta, universul îți ajută și îți aduce toate pârghile la îndemână ca tu să demonstrezi că ești pe cu anumite condiții. Care e condiția? Am un prieten, că tot ai pomenit de Elveția, el mi-a și obținut acel certificat și mi-a repetat, cred că vreo 2 luni de zile până am înțeles și eu care e legătura. Corectitudine, e un singur cuvânt. Să fii corect cu tine și corect cu cei din jurul tău. E cel mai greu asta. Ce e cel mai greu să fii corect. Adică mie mi se părea o chestie și mi-a zis, fii corect o săptămână și fă o faptă bună pe zi. Nu contează, dă un sandwich, fă o chestie, dă un leu la semafor, n-are nicio importanță. Dar fă o faptă bună pe zi, să o știi tu, că faptele bune până la urmă le faci pentru tine, nu pentru alții, nu le faci ca să... Așa, și fii corect. Asta cu corectitudinea mi-a dat mult de gândit și ușor a început să fie aplicată. Da? Și e mișto. E o senzație pe care nu o poți descrie. Corectitudinea ai traduce-o prin a avea grijă de sentimentele tale? Corectitudinea... Și prin asta? Și prin asta și prin așteptările pe care le au oamenii. Adică la mine în fabricuță acolo folosesc tot ce este premium, tot ce este inovativ, tot ce este nou, nu fac rabat de la calitate deloc. Adică aici acum un tratament ceramic care vine, pe ăla îl folosesc, cel mai nou, cu nanocelule, să fie... Să înțeleg că asta te diferențiază oarecum în mod special față de alți producători, că ești foarte atent și folosești produse de cea mai bună calitate și ai atenție la detalii? Care ar mai fi altele? Probabil că mai sunt producători care au atenție la detalii, care... Produsele mele înainte sunt produse cu suflet. Nu sunt produse de serie, sunt produse handmade, sunt produse în serii limitate, dacă sunt serii 3-4 bucăți. Toate sunt unicat, sunt diferite,
folosesc cele mai diferite bucăți din lemn ever care se găsesc. Am acum un lemn care are 3700 de ani. Deci am găsit un lemn scos de pe albia râului, care a strănit și foarte multă controversă, punându-l pe rețelele sociale. Asta e bună cu rețelele sociale, pentru că face o radiografie corectă a societății în care trăim și am ajuns să văd că foarte mulți oameni cred că lumea noastră are 2000 și anul în care suntem noi, 2025. Foarte multă lume e convinsă că lumea asta are 2025 de ani. Și am spus, am lemn 3700 de ani. Ești nebun, unchiule, du-te la... Știi? Deci am rămas așa și n-ai cum să te superi pe ei, că sunt și ei tot urmăritorii mei și ei îmi fac rici până la urmă. Nu te mai superi acum? Nu, înainte mă supăram, mă supăram, dar nu era despre mine. Cred că asta niciodată, chiar dacă sunt foarte înjurat, cred că sunt cel mai înjurat templar din România, am foarte mult hate primesc, dar niciodată în față. Adică doar în spatele tastelor acolo. Chiar eram curios și zic, băi, vină-mă încoace, i-am scris unuia care mă înscria de rău. Bă, frate, ce-ai scris acolo? Nu e de scandal, dar vină și spune în față să dezbatem punctual de ce tu ți-ai creionat așa părerea asta despre mine. N-a venit nimeni până acum și nu cred că o să vină, dar da, sunt diferite subiecte. Da, ciudat. Este ciudat într-o piață în care cumva producătorii de lemn și de mobilier de lemn sunt destul de mulți. Uh-huh. Cum te diferențiezi tu, odată ai spus așa, și cum faci față cumva progresului? Fiind autentic, gândindu-te că obiectele pe care tu le faci nu le mai poate replica nimeni? În primul rând, nu pot fi replicate. Prețul e cel care, al doilea, care creează, pentru că este evident când într-o măsuță de cafea investești, fără să vorbim de alte cheltuieli fixe, cât bagi în jur de 1000 de euro, mai ai și alte cheltuieli și neprevăzute și variabile și așa mai departe. N-ai cum să o vinzi cu... Iar dacă spui în România de o măsuță de cafea de 2000, de 3000 de euro, e clar că targetezi o altă piață. Dar vorbind de România, eu vând mult și afară. Acum am început și Germania și se mișcă peste tot, până și America. Deci, pentru prima oară acum am primit o comandă din America. Asta înseamnă că ești atent să-ți protejezi oarecum brandul și munca? Adică creezi tot timpul tot felul de alte obiecte pe care alții nu le pot replica? Inovație, cred că asta e cuvântul. Tot timpul fac testez diferite materiale, cum reacționează, rășina, cu diferiți pigmenți, metalici, drop-in-uri și așa mai departe. Tot timpul fac teste și asta o fac de ceva vreme și văd și cum impactează, având acest instrument minunat care este media, nu știu cum se numește, să zic, rețele de socializare, ăla e clar că acolo ai pus și vezi dacă este un produs reușit sau nu. Acum, pentru scalare am scos niște jocuri de șah noi, dar tot așa, altfel făcute. Și prinde, adică merge. Eu nu mă bazez pe volume foarte mari. Pentru volume, acum am vorbit în Finlanda, să scot o gamă de rășini, marca TCR, o gamă de lacuri, o gamă de uleiuri, care să aibă calitatea pe care le folosesc. Spre exemplu, folosesc un lac care e undeva la 1800 de lei litru și este foarte scump. Aș putea să fac un lac acum poliuretanic ceramic, să fie o îmbinare sau ceva safir, grafit, să aibă o suprafață foarte dură. Și am găsit niște tipi în Finlanda care sunt dispuși la o fabrică să-mi facă și voi începe să produc și tipul ăsta care poate fi scalat. Pentru toți cei care lucrează cu lemnul, de protecție, și așa mai departe. Să am 10 produse, nu știu. Succesul pleacă și din a te gândi pe termen lung. Unde Absolut. te vezi pe termen lung? Asta că pe vremea când eram director, asta era întrebarea pe care o puneam și nu o înțelegeam, că am ajuns director așa. Adică, nu știu, era acolo până CV, unde te vezi peste 5 ani și nu înțelegeam, îți dai seama. Puneam și oamenilor și cred că mă înjurau și aia la rândul lor, că ăla era paznic. Sper să nu o faci și tu acum. Ce să aștepta? Nu. Pentru că știi, dacă visurile tale sunt mărețe, ele se pot îndeplini destul de repede. Dar ele trebuie să fie... Adică, da. La asta un mă magazin, gândesc. eu asta vreau să fac. Am început foarte mult voi începe să externalizez.
am găsit diferiți producători români, vorbim de obiecte fabricate în România, care sunt dispuși să-mi creeze mie scaune după conceptul meu, să-mi creeze canapele după conceptul meu, anumite blaturi care pot fi vândute serie și făcut serii. Am câteva concepte foarte interesante și chiar în momentul de față sunt în discuții cu 2 fabrici foarte mari din România care fac pentru extern și zic, de ce nu și pentru noi aici, pentru români? Facem obiecte de calitate. Adică asta este primul lucru, cred că în orice business, calitate. Calitatea vinde. Asta înseamnă că tu nu o să mai creezi atât de mult? Nu voi mai crea așa de mult. Îmi place să stau la o lucrare, să stau 2 luni, 3 luni, 4 luni, să fac o lucrare să fie cu adevărat spectaculoasă. Am una din lucrările mele care acum s-a dat în Spania, este o măsuță de cafea, s-a vândut cu 7.800 de euro. Se numește Cronos. Cronos e așa, o parte din mine a fost. Am lucrat foarte mult la ea, aproape 6 luni și a ieșit spectaculoasă. Când trebuie să o expediez la Madrid. Asta vorbești cu emoție, îți văd emoția. Da. Asta îmi place, adică e greu de explicat. Uite, asta e ca părul, e greu de explicat. Nu pot nu se pot. Emoțiile astea nu pot fi traduse în cuvinte. Nu există echivalent, cred că. Avem o rubrică, am întrebat 100 de persoane care a fost momentul când ei și-au urmat visurile și ce s-a întâmplat. Urmărim și revenim să luăm un feedback de la tine de data asta. Mie mi-a plăcut, am făcut pasul, am ales, chiar dacă a fost greu, dar acum sunt fericit. Se potrivește oarecum cu ce ai făcut tu? Se potrivește, este ok. Ți-a fost greu? Foarte. Cel mai greu, cred că cel mai greu mi-e lună de lună când fac plățile. Pentru că, înainte nu primeam nici de la bancă, nu primeam atâția bani cât dau acum, știi? Asta e, mi-e un pic frică așa de bani, frică. Nu ești așa să dai, e dificil. Dificil când deci faci a fost greu să faci pasul, acum e frumos, îți place, îmi place, dar mai ai unele dificultăți în a înțelege oarecum o frică. Mecanismul? Da, să înțelegi mecanismul, știi? Da, să înțelegi mecanismul ăsta, cum funcționează, să știi că luna viitoare 100% vor intra banii pe care tu i-ai dat și încă în plus și tot așa, să fie ca un bulgăre care se rostogolește. Ai plecat de la un job stabil înspre un job frumos care ți-a plăcut, cu siguranță ai întâmpinat și dificultăți. Îți mai amintești o dificultate pe care ai întâmpinat-o când ai început? Cel mai dificil a fost să găsesc parteneri de încredere și parteneri corecți. Ne întoarcem la corectitudine. Toți cei care la începutul meu am lucrat și cu niște turci și cu mai mulți, am avut mai mulți parteneri. Dar toți au căutat, notorietate, să vadă ce fac eu, de parcă aș avea vreun secret. Nu aveam niciun secret. Partea financiară și câteodată, acum, în momentul ăsta, venind și cu un feedback din spate de la pază, îi miros imediat, adică imediat îmi dau seama de clipa care intră pe mine, de ușe, de intențiile pe care le au, din poziția umerilor, din cum stau. Un om care e relaxat, adică nu are nimic de ascuns. Nu are nimic de ascuns, știi? Când îl vezi că vine, se foiește și câte emoții avea și nu... Eu nu sunt un tip emotiv, am fost în trecut, de fapt eram, dar cred că și emoțiile astea au venit tot din cauza faptului că nu eram corect. La asta se reduce totul până la urmă. Emoția pleacă din incorectitudinea față de tine și de ceilalți? Absolut. De asta nici nu dormeam bine noaptea. Am pus acum, de aici, dacă mă lași 5 minute pe 2 scaunele, nu dorm. Înainte nu dormeam, tresăream din pat, mă trezeam așa cu o mână, cu cine e, ce a făcut, ce... Da. Bucuria de a face îți dă liniște interioară, un somn odihnitor și capacitatea de a crea. Exact. Da. Nu putem să o spun nici eu mai bine. Bucuria cea mai mare este atunci când vezi clientul că primește lucrarea și atinge lucrarea și este fascinat. Și tu știi că se putea mai bine
lumea ta atomică acolo, că tu vezi până în, ca și creator, dar el nu, el zice, băi, cât de frumoasă e, cât de... Și tu știai defectul ăla, zic, oare se uita la asta? Până era și doar unitatea defecte. masa pe care am făcut-o pentru Cristian, unde scria life care pe jumate, la air, am avut o problemă acolo, mi-a fier rășina, băi, se vedea ciudat așa. Și Cristian a trecut așa cu mâna și când am ajuns la aer acolo, zic, gata, m-a văzut-o. Și el zice, uite cât de mișto a ieșit efectul ăsta aici. Și mă uitam așa, zic, băi, Doamne, pe bune e... Da. Deci ce era stresul meu cel mai mare pentru el a fost cea mai mare frumusețe. Cineva m-a învățat că în artă nu există greșeală, se numește specularea greșelii, știi, cumva Da. Este una din lecțiile pe care le-ai învățat? Multe. Care alte lecții le-ai învățat din tranziția asta ta de la un om preocupat de o muncă fixă în care nu-i dădea satisfacții, mergând la o muncă care îi dă satisfacții, care este oarecum destul de alunecoasă, așa? Primul lucru să nu judeci, cred că asta e, să nu judeci. Dacă ar fi prima chestie, mă oferesc pe cât se poate de bârfă, de judecată, de... Nu era un apanajul meu, să zic așa. Asta e lecția pe care ai învățat-o, să nu te judeci nici pe tine, nici pe ceilalți? Nici pe tine, nu. Nu există lucruri bune sau rele, sau perfecțiunea nu există, adică asta e... Cubul imperfect, Nikita Stănescu, exact despre asta vorbea. Erau toate perfectele, era ciobit și era mai special și mai frumos pentru acea ciobitură. Vezi, așa e și în viață. Nu trebuie să fie totul perfect. Dacă e perfect, e făcut de mașină. Și o trecem la automatisme, știi? Lucru manual e imperfect și aia dă și frumusețe până la urmă, cred eu. Obiectele pe care le faci tu au ceva particular? Se văd că sunt obiectele mele, adică cei care mă cunosc în ultimii 5 ani... Și particular poate să fie latura aia ta emoțională pe care ai pus-o acolo? Latura emoțională, forma pe care o au, că sunt ușor ovale, dimensiunile, eu sunt pasionat și de Tesla, să zic așa, de ăștia care nu prea mai sunt între noi și am luat anumite numere, am făcut ca să dau dimensiunea meselor, anumite rapoarte și așa mai departe. Ai luat certificare elvețiană pentru produsele tale. Ce a însemnat aceasta sau ce a implicat până la urmă? Pentru că spuneai de rigurozitate. Foarte mult așa. Pot vinde în Elveția cu acel certificat fără... E o diferență remarcabilă acolo? Este, chiar este. L-ai obținut greu, ușor? Am vândut acolo, inițial, a ajuns la cineva care cu asta se ocupa cu artă și mi-a creat și mie acel... certificat. Da, pe care el a vândut-o mai departe. O masă de-a mea a vândut-o și îi mai trimit, din când în când, așa. Acum vreau în Dubai, dar Dubaiul e... Eu am o colecție, se numește Solari Consilium, Consiliul Soarelui, să zic așa, și este doar într-o singură culoare și ai gold. Da? E negru cu gold, negru nou culoare și goldul ăla. Și ăla prinde foarte, foarte tare. Am trimis și în Germania, iar acum pentru Dubai asta se caută acolo, shiny ăsta, știi, de impact. Ceva sclipitor. Sclipitor, așa. Da. Dar nu sunt neapărat pe gustul meu, dar merg, se vând, astea se vând. Tot ce e gold, tot ce e strălucitor. Cum arată o zi de muncă pentru tine? N-aș spune muncă, eu nu consider că mai muncesc, de 5 ani de zile nu mai muncesc, fac ceea ce îmi place, știi? Confucius cred că așa spunea, cine face ceea ce îi place nu va munci o zi în viața lui. Deci acum, pentru prima oară, știm și eu că nu muncesc, nu mai sunt obosit, nu mai... Merg dimineața la atelier, acum am colegi care mă mai ajută la părțile astea dificile de frecat, de... După ce ai făcut toată compoziția, rămâne partea asta de finisare, de șlefuire. Am luat acum niște mașini, adică și investițiile sunt de la an la an în ce mai mari ca să pot să cresc. Și merg, am și un birou acum, îmi duc copiii la grădiniță, acasă, am 2 pisici. Faci în ritmul tău? Tot timpul? Da, tot timpul. Acum trebuie să le pun pe hârtie. Exact asta am vorbit cu contabila, care este și soția mea, să i-am explicat, trebuie să le punem. Eu nu m-am pricep, și nici nu cred că mă voi pricepe vreodată la grafice, la statistici, eu le aveam tot în cap și tot ce am făcut în cap. Acum vorbim cu tot felul de oameni care au făcut business-uri mari, trebuie
predictibilitate, asta e business planul până la urmă, să știi ce ai făcut luna asta, ce estimări de vânzări ai, ce aștepți, ce și așa mai departe, că eu am mers numai așa, ca un ce-o-fi, dar a fost bine până acum, asta e. Adevărul este că vorbind despre obiectele pe care le creezi, am în minte o întrebare. Există un obiect ciudat pe care te-ai gândit vreodată să-l creezi? Poate nu un obiect de mobilier. Un obiect decorativ? Nu m-am gândit așa la... Eu mie îmi place să fac... Vrei totul să fie util? Să fie un obiect, chiar dacă e de artă, chiar dacă nu e, dar să fie util. Un fel de artă funcțională. Pentru că prima mea firmă s-a numit Fabrica de Tablouri. Eram împreună cu un prieten, pictor, noi am zis, noi facem tablouri, că o să vindem tablouri. Și n-am văzut niciun tablou. Adică nici măcar unul. După care la prima masă pe care am făcut-o, implementând oarecum tehnica din tablouri, sculpturi, timp instalație și așa mai departe, s-a vândut instant și pentru o sumă mare. Și atunci am zis, ăsta e, facem obiecte de artă funcțională pe care să-l folosești. Avem alături de noi o intervenție a unei persoane care a crezut în ea și a câștigat. Este vorba despre Andreea Ciorsac, cea care a câștigat unul din cele mai râvnite premii ale campaniei Life Care, Happy Car. Hai să vedem ce spune Andreea. Mă numesc Andreea, 36 de ani, mămică, 3 copii, meserie confecționieră. Visul meu a început, sincer, să spunem, am început să visez când am intrat în online și am văzut alte persoane, alte mămici, că pot să ajungă mai departe. Am intrat cu scepticism, că am zis că n-am să reușesc, fiind fata de la țară, unde cam toată lumea te judecă, ce faci online li se pare o prostie unora, dar am zis că să încerc, să văd dacă reușesc, să mă autodepășesc și spre surprinderea mea mi-am doborât toate barierele, o fricoasă de poze, de online, să vorbesc în public cu persoane și am descoperit că pot să fac toate aceste lucruri. Am fost, bineînțeles, și ajutată. Pe parcurs am descoperit că pot să vin în ajutorul oamenilor pe mai multe părți, să-i ajut și totodată să mă ajut și pe mine. Bineînțeles că cine intră în online, bineînțeles că dorește să meargă și pe plan financiar bine. De aici am intrat și în programul cu mașina, Happy Car-ul, care, spre surprinderea mea, la început nu am luat-o, să spun, chiar în serios, dar am zis să parcurg pașii încet, încet. Și iată-mă în posesia mașinii, încă și acum nu realizez acest lucru, mai trebuie puțin timp și recomand tuturor să încerce, să se autodepășească, să doboare toate barierele, care și eu zic că am reușit, mai am câteva, dar lucrez la ele și îndemn pe toate persoanele să încerce acest lucru, fiindcă este foarte frumos. Următorul meu vis, obiectiv, este goldul, să mă dezvolt mult mai mult, fiindcă până acum am mers singurică, nu m-am dezvoltat ca parte de rețea, am început abia din anul acesta să încep să mă dezvolt, să-mi creez o echipă și să ajung cât mai departe, să visez cât mai mult, fiindcă, cum am spus, îndrăznește să visezi, fiindcă se poate. Îmi place ideea asta pe care a transmis-o Andreea. Crede în tine și vei câștiga. Tu ai crezut în tine și ai câștigat? Asta este și secretul. Să crezi în tine? Să crezi. Știi? Să crezi. Atunci și nu crede poți să nimeni. fii pierzător. N-ai cum. E, și în Biblie, cred că există un citat de Matei care spune ceva de genul ăsta. Roagă-te ca și cum ai primit deja. Deci asta înseamnă să crezi. Să mulțumești, practic, să crezi înseamnă să ai recunoștință pentru tot și pentru faptul că suntem aici, că stăm la aceeași masă, că respirăm. Lumea nu cred că înțelege cât de minunat e să respiri, lumea nu înțelege cât de minunat e să poți merge, să vezi, să atingi, să miroși. Toate lucrurile astea coroborate așa dau ființa umană care este minunată. Asta cred că spune tot, așa e.
Ființa umană este minunată într-adevăr și avem capacități nebănuite să ne depășim, să ne realizăm visele, să credem cu toată ființa noastră că visurile noastre pot deveni realitate. Îți mulțumesc tare mult că ai fost alături de mine astăzi. Îți doresc să creezi și să bucuri oamenii cu obiecte folosibile. Și eu mulțumesc. Voi încheia cu un citat pe care îl folosesc de fiecare dată. Nu putem deveni ceea ce vrem să fim, rămânând ceea ce suntem. Spor. Încercați să deveniți cea mai bună versiune a voastră. Astăzi, un exemplu clar că atunci când îți dorești, găsești resursele, iar universul complotează în așa fel încât tu să obții tot ceea ce îți dorești. Mulțumesc tare mult pentru că ați fost și astăzi alături de mine și invitatul meu. Vă doresc să aveți viață în culori.